Bună ziua tuturor! Acum o să vă arăt mai multe chestii despre Team of the Year. Stați să vedeți. În primul video v-am arătat exchange-uri și chestii, iar acum să vă arăt cele mai multe challenge-uri și jucători. Ok, deci chestia asta mă enervează. Efectiv mă enervează. No, mă enervează efectiv. Iar acum ne ducem pe ligă. Aici cred că știți de ligă. Da. Deci acum vă arăt pecurii, vă arăt și pecurile de pe FC și de exemplu hai să dăm la pecul ăsta. Odată. Să vedem ce ne pică. Nu prea ne pică chestii foarte bune. Că nu mereu ne pică chestii foarte bune. De exemplu, dacă vă pică ceva din dacă vreți să vă mai arăt odată, că în primul video n-am vorbit așa de bine, vă mai arăt odată ca să știți. Ăsta e cel mai bun exchange, ăsta de aici. Ăsta de aici e cel mai bun exchange, vă zic eu. Aici 2 player de 85 trebuie să puneți, aici 10 player de 83 și aici 10 și aici 70. Și veți lua un jucător foarte bun și dacă luați un jucător de 92, 93, 94 și dacă nu aveți nevoie de o echipă de el, puteți să-l vindeți și de exemplu cu banii ăia vă duceți aici la Team of the Year unde vreți și dacă vreți să vă cumpărați un jucător Team of the Year, puteți să cumpărați pe Saka, pe Frimpong, pe Hernandez. Eu, de exemplu, de la exchange-ul ăla am cumpărat pe Ter Stegen și pe Sané, Leroy Sané. Așa îl cheamă, îl cheamă Leroy Sané, da. Aici l-am cumpărat pe Marc-Andre de 300. Deci puteți să vă cumpărați ce vreți. Eu, de exemplu, aici l-am cumpărat pe Marc-Andre Ter Stegen și aici l-am cumpărat pe Leroy Sané. Vedeți că Marc-Andre Ter Stegen puteți să-l cumpărați dacă primiți în de 90. Și mult pachetele și vă mai arăt odată ce la Team of the Year în caz pentru cei care n-au văzut. V-am zis în primul video, aici vedeți tot ce trebuie, dar nu chiar tot ce trebuie. Aici e numit 4A și vedeți și trebuie să scrieți toate chestiile astea ca să ajungeți la Modric, la Benzema sau la un jucător de 10 minute. Care trebuie să-l vinzi. Care sunt 3 jucători, Lampard, Rivaldo și Cannavaro, iar eu l-am luat pe Lampard.
Și aici știți, v-am zis, aici vedeți unlock after 5 wins și aici e gratis. Aici este unlock after 50 wins, ceea ce trebuie să dai exchange. Aici este unlock after 25 wins, unlock after 40 wins și aici este tot exchange. Și aici hai să ne luăm free energy-ul și cam atât. Și am mai uitat, în caz dacă nu mai știu, v-am mai arătat UTOTI, care înseamnă Ultimate Team of the Year. Ok, aici este Rodri, Haaland, câțiva de aici au apărut și câțiva de aici n-au apărut. Și al 12-lea player de la Team of the Year este Cristiano Ronaldo, de 98, vă zic. Și ar putea să vă aștept o surpriză bună. Și cam atât.